Bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Celebrul actor Halil Ibrahim a fost recent pe ordinea de zi cu speculații despre relația sa cu Slatir Coglu. Declarația pe care fanii și mass media o așteptau cu nerăbdare a sosit în sfârșit. Iată detaliile. Halil Ibrahim a tăcut mult timp. Actorul, care nu a făcut nicio declarație despre soarta relației sale cu Slatir Coglu, a atras atenția fanilor săi și a presei. Halil Ibrahim a anunțat că va ține o conferință de presă pe contul său de socializare săptămâna trecută. Deși acest anunț a entuziasmat fanii, a atras și atenția presei. Conferința de presă a avut loc în sala de conferințe a unui hotel celebru. Numeroși membri ai presei și fani și-au luat locul în sală pentru a urmări de aproape acest anunț important. La începutul întâlnirii, primele întrebări ale jurnaliștilor au vizat-o pe Slatir Coglu. Halil Ibrahim a făcut o scurtă pauză înainte de a răspunde la aceste întrebări. Halil Ibrahim a făcut declarația mult așteptată despre Slatir Coglu cu următoarele cuvinte. Tot ce se întâmplă între mine și Slai este special și valoros. Totuși, nu mai aștept. Aceasta este cea mai bună decizie atât pentru mine, cât și pentru ea. Halil Ibrahim a abordat și istoria relației în declarația sa. Am avut o legătură puternică cu Slai din ziua în care ne-am cunoscut. Cu toate acestea, de-a lungul timpului, ne-am dat seama cât de mult ne-a tensionat această legătură, a spus el. Duoul a participat la multe proiecte împreună și și-a câștigat marea admirație a fanilor lor. Cu toate acestea, potrivit lui Halil Ibrahim, aceste proiecte au complicat și mai mult dinamica dintre cei doi. În urma acestei declarații, fanii au fost împărțiți pe rețelele de socializare. În timp ce unii fani au susținut decizia lui Halil Ibrahim, alții și-au exprimat tristețea față de această situație. Slatir Coglu a rămas tăcut după declarația lui Halil Ibrahim. Această tăcere a lui Slatir Coglu a făcut ca ochii curioși să se întoarcă spre el. Halil Ibrahim și-a împărtășit și planurile de viitor la conferința de presă. Vreau să mă concentrez pe cariera mea și să particip la proiecte mai mari. Voi continua să mă perfecționez în acest proces, a declarat el. Fanii se întreabă cum va răspunde Slatir Coglu la această declarație. Orice declarație din partea Slatir Coglu ar putea arunca mai multă lumină asupra acestui proces. Declarația lui Halil Ibrahim a primit o acoperire largă în presă. Mulți redactori de reviste au analizat această situație și au făcut diverse comentarii despre relația de cuplu. Declarația lui Halil Ibrahim înseamnă că relația dintre cei doi s-a încheiat. Acest lucru i-a supărat pe fanii săi și a generat multă atenție mass media. Halil Ibrahim a declarat că se va concentra pe cariera sa și va acorda importanță dezvoltării sale personale. În acest proces am avut ocazia să mă cunosc mai bine. Voi întreprinde mai multe proiecte de succes în viitor, a spus el. În urma declarației lui Halil Ibrahim, au existat diverse reacții pe platformele de socializare. Fanii au discutat despre această situație și și-au împărtășit opiniile. A fost și o chestiune de curiozitate cum își va continua Slatir Coglu cariera. Fanii săi speră că și el va întreprinde proiecte de succes. În declarația sa, Halil Ibrahim a subliniat că legătura dintre el și Slatir Coglu a fost întotdeauna specială și valoroasă. L-am respectat întotdeauna și voi continua să o fac, a spus el. Halil Ibrahim a oferit și informații despre proiectele în care va fi implicat în viitor. Lucrez la o mulțime de proiecte noi. Voi reveni cu proiecte care îmi vor surprinde și încânta fanii, a spus el. În continuarea întâlnirii, membrii presei au pus mai multe întrebări. Halil Ibrahim a răspuns sincer la aceste întrebări și a clarificat situația. Halil Ibrahim a declarat că acordă importanță intimității vieții sale private. Mă deranjează faptul că viața mea privată este atât de reflectată în mass media.
De aceea nu vreau să păstrez aceste probleme pe ordinea de zi, virgulă, a spus el. Halil Ibrahim a declarat că a simțit întotdeauna sprijinul fanilor săi. Sprijinul fanilor mei este foarte important pentru mine. Le sunt recunoscător, a spus el. Atât familia Slatircoglu, cât și familia lui Halil Ibrahim au fost surprinse de această situație. Familiile au declarat că vor fi mereu alături de ei, acordând prioritate fericirii cuplului. Deși Halil Ibrahim nu a făcut o declarație clară despre viitorul relației lor, el a declarat că a considerat că acest proces ar fi cel mai bun pentru ambele părți. Această declarație a readus pe ordinea de zi dezbaterile despre mass media și confidențialitate. Au fost cei care s-au întrebat dacă este corect ca mass media să acopere atât de mult din viața privată a vedetelor. Halil Ibrahim a declarat că are speranță în viitor și le-a mulțumit fanilor săi. Le mulțumesc tuturor celor care mă susțin. Ne vedem în proiecte de succes în viitor, a spus el. Pascali.